Bună, eu sunt Dana Fatul și acesta este Înapoi la mine, un podcast despre regăsirea sinelui după relații toxice, abuzive sau violente. Acest canal este un spațiu de vindecare, echilibrare și redescoperire a puterii interioare. Dacă ai trecut sau trăiești printr-o relație toxică, abuzivă sau dificilă și vrei să-ți regăsești puterea interioară, ești în locul potrivit. Nu uita să te abonezi și hai să pornim împreună pe drumul revenirii către tine. Astăzi vorbim despre starea de victimă și triunghiul dramatic. Cred că știi foarte bine ce înseamnă să fii victimă. Înseamnă să consideri că mereu cineva îți face ceva, tu nu ai de ales, lucrurile care ți se întâmplă nu sunt în controlul tău. Cumva că viața se întâmplă împotriva ta, că ceilalți determină lucrurile din viața ta, iar tu nu ai nicio putere. Asta înseamnă să fii victimă, asta înseamnă să te simți victimă. Poate în acest moment al vieții tale chiar te simți astfel și te înțeleg, pentru că și eu am fost în această situație. A existat o vreme în care credeam că sunt o victimă. A existat o vreme în care credeam că viața mi se întâmplă, că m-am născut într-o familie, că am avut anumite traume, că am atras în viața mea datorită acelor traume bărbatul nepotrivit și că nu există nicio cale prin care eu să pot scăpa din situația în care sunt. În acea perioadă a vieții mele mă comportam exact cum gândeam despre mine, ca o victimă. În acea perioadă am început să fac cursul pentru cupluri de care ți-am spus, cursul privind relația de cuplu, și am aflat de triunghiul dramatic. Am aflat că, de fapt, starea aceasta pe care eu o consideram de victimă nu este, cum o vedeam eu, unilaterală. Eu credeam că sunt o victimă și doar atât și nu vedeam niciodată partea cealaltă a situației. Atunci când ești blocat în rolul de victimă, nu poți să vezi nici cum ți-ai creat tu acele aspecte, cum ți le-ai co-creat, și nu poți să vezi nici cum poți să ieși din ele și de asemenea nu poți să vezi acele părți ale vieții tale în care de fapt nu ești victimă, ci ești în celelalte laturi ale triunghiului dramatic. Triunghiul dramatic este format din victimă, salvator și persecutor sau agresor. Iar ceea ce este fascinant la acest triunghi dramatic este faptul că rolurile se schimbă mereu. Dacă tu ai senzația că ești doar victimă, să știi că acest lucru nu este adevărat. În relația cu aceeași persoană, dar în alt context, tu ocupi și rolul de salvator și rolul de persecutor. Dacă stai și te gândești bine la începutul relației tale cu narcisistul care este acum în viața ta sau care a fost în viața ta, dacă ai o relație toxică sau abuzivă, îți vei da seama că la începutul relației el a părut un salvator. Așa te-a atras în mrejele lui, pentru că victima mereu caută un salvator sau un persecutor. Subconștient, victima vrea să fie în acest triunghi dramatic și uneori și conștient, pentru că are anumite beneficii. De aceea, victima este cea care de fapt are putere în triunghiul dramatic și care poate schimba situația și care poate rupe acest triunghi dramatic. Cum spuneam, la începutul relației cu agresorul care este acum sau a fost în viața ta, acesta s-a prezentat ca salvator. El a părut a avea soluțiile la toate problemele tale. Când te ținea în brațe, te simțeai în siguranță, te simțeai protejată, simțeai că el te înțelege și că te va proteja și asculta toată viața. Acesta este tiparul căutat de victimă, tiparul salvatorului. În timp, salvatorul se transformă în persecutor în cadrul aceluiași triunghi dramatic, apărând cealaltă perspectivă.
cea a persecutorului, agresorului. Ceea ce este șocant este că și victima este șocant acum, că de fapt vei înțelege în timp că așa e. Ceea ce este șocant acum este că și victima este la rândul ei atât salvator cât și persecutor. Tu intri foarte repede în salvator în momentul în care el îți spune: vreau să mă schimb, vreau să fiu mai bun, de fapt eu te iubesc. Atunci tu din victimă te transformi automat în salvator și spui: vai, săracul de tine, vreau să te salvez, vreau să te ajut să fii mai bun. Îți văd potențialul de om mai bun, dar acest potențial este ceva ce noi, femeile, mai ales în starea de victimă, vedem și elogiem. Cumva căutăm bărbați care au potențial și trăim într-un viitor care nu se întâmplă, în loc să trăim în prezent. Da? Când el îți spune: vreau să mă schimb, dar nu pot, tu automat, din victimă, ai sărit în salvator și el e în acel moment victima. El se victimizează, tu devii salvator. În următorul moment, fie ai sărit tu în persecutor, pentru că vezi că de fapt el nu se poate schimba, sau mai bine zis, nu vrea să se schimbe, și atunci încep: ai nesimțitule, mi-ai promis, n-ai făcut, n-ai dreț, și iată câte speranțe mi-am pus eu în tine, iar tu nu ai făcut ceea ce mi-ai promis. Atunci ai sărit imediat din salvator în persecutor sau agresor. Fie el din victimă a sărit înapoi în agresor, iar tu ai redevenit victimă. Acest triunghi dramatic se desfășoară la nesfârșit dacă nu este oprit. Iar persoana care are capacitatea de a opri acest triunghi dramatic este chiar victima. Victima creează salvatorul, victima creează agresorul și victima poate să iasă din triunghiul dramatic. Știu că nu pare acum așa, știu că nu pare real ceea ce îți spun eu, dar tu, dacă tu ești cea care te simți victimă în relația în care te afli, tu ești cea care poți să și rupi acest triunghi dramatic. Tu, regăsindu-ți puterea, te vei comporta altfel. Și atunci agresorul de lângă tine nu va mai fi agresiv cu tine. Tu, având putere, el, nevăzând victima, el nu mai are de unde să-și ia capacitatea aceasta de a-ți face rău odată ce tu nu mai ești victima. Odată ce tu ai ieșit din victimă, fie vei pleca din relație, fie relația se va schimba, el se va schimba, dar nu tu îl vei schimba pe el, tu te vei schimba pe tine. Nu îți spun să sari înapoi în salvator, eu mă schimb pe mine și după aia îl schimb și pe el, nu. Tu te schimbi pe tine, punct, tu nu mai ești victimă și nu mai ești nici salvator și nu mai ești nici persecutor și ai rupt triunghiul. Altfel, cât timp tu rămâi în victimă, gândește-te că el, ca și persecutor, nu va rupe triunghiul dramatic, pentru că lui convine să fie persecutor, el are avantaje. Mai ales dacă este vorba de un narcisist, el trăiește într-o lume creată de mintea lui. Trăiește în închisoarea propriei minți și nu vede realitatea. Gândește-te la legenda lui Narcis, da? Narcis s-a îndrăgostit de propria persoană, a fost blestemat să se îndrăgostească de propria persoană și la un moment dat atât de mult s-a privit în oglinda unui lac, până când, vrând să se atingă, a picat în lac și s-a înnecat. De ce? Pentru că Narcis trăia într-o lume imaginară. Nu mai vedea lumea din jurul lui, vedea doar oglinda acelui lac și asta i-a adus și pieirea. Asta se întâmplă și cu narcisistul din viața ta. El nu trăiește într-o lume reală. Când el îți spune vreau să mă schimb, dar nu pot, asta nu este real. Este doar o poveste pe care ți-o spune ca să te țină pe tine în victimă. El nu va rupe triunghiul dramatic. Niciodată. De asemenea, în scurta perioadă în care el este victimă, în care pozează în victimă și tu ai sărit în salvator, din nou, el nu va rupe triunghiul dramatic, pentru că nu are motiv să facă asta, ci are motiv să te întorci tu la el, să îi dai înapoi puterea ta pe care i-ai dat-o de atâtea ori și pe care el nu vrea ca tu să o iei înapoi.
cât el e salvator după ce ți-a făcut rău, când îți spune, vai săraca de tine, sau când îți spune, alții nu te iubesc, alții nu te înțeleg, doar eu te pot salva, doar eu te pot iubi. Știi foarte bine, dacă ești cu un narcisist adevărat, acesta ți-a spus, familia ta nu te iubește, doar eu te iubesc. Prietenele tale nu sunt prietene, uită-te cum se comportă, doar eu sunt pentru tine. Orice este în afara mea nu are aceeași putere de a te salva, de a te iubi, de a te proteja ca mine. Nu va rupe el. Nu va rupe nici din rol de agresor, nici de victimă, nici de salvator, doar tu poți rupe triunghiul dramatic. Dar pentru a rupe, în primul rând trebuie să conștientizezi cât rău îți face acest triunghi dramatic. Și nu mă refer doar la răul fizic, ci tura viitoare, în următorul episod din podcast, vom discuta despre cum să-ți dai seama cum acest triunghi dramatic, mai ales poziția de victimă, îți face ție rău în valorile tale cele mai înalte. Iar dacă ai copii, vei putea realiza cât de rău le face lor poziția ta de victimă. Dar despre asta vom discuta în episodul următor din podcast. Acum vreau să spun doar că eu, când am înțeles acest triunghi dramatic și când am început să fac exercițiile pe care ți le voi prezenta în episodul următor, am rămas efectiv uimită de cât de oarbă am fost. Este foarte important să-ți iei puterea înapoi și asta începe doar de la tine. Nimeni nu ți-o va da, doar tu poți să-ți iei puterea înapoi. Este a ta și meriți să ai o viață frumoasă. Ne reauzim în episodul următor. Deocamdată asimilează asta și privește-te unde, în relația cu cel pe care îl vezi agresor, fiecare ați avut toate rolurile. Victimă, persecutor, agresor și salvator. Persecutor și agresor sunt același lucru, sper că am fost clară. Deci sunt 3 roluri. Unul este victimă, unul este salvator și unul este persecutor sau agresor. Ne reauzim data viitoare.